lăsăm decât bogății și onoruri lumesc. Statornic n-ar vreau să-i pot urma, să adun doar cu el bogății cerești. Ce folos am o întins regat, fără Domnul sunt sărac. Eu vreau pe Iisus bogăția mea, să minun de inima. Te las blestemat și bătrân pământ, căci tot ce mi-ai dat mult prea mult m-a înșelat, decât amăgire și goana-n vânt. Eu vreau pe Iisus și voi fi bogat. Ce folos am o întins regat, fără Domnul sunt sărac. Eu vreau pe Iisus bogăția mea, să minun de inima. Pe tine te-aleg bucuria mea, pe tine te chem, vreau aproape să-mi fii. Iisuse, ești tot ce-aș putea visăm și cel mai frumos dintre micii mei toți. Ce folos am o întins regat, fără Domnul sunt sărac. Eu vreau pe Iisus bogăția mea, să minun de inima. Refren. Ce folos am o întins regat, fără Domnul sunt sărac. Eu vreau pe Iisus bogăția mea, să minun de inima. Amen. My testimony starts out in the city of New York. Experiența mea începe în orașul New York. I was born in Brooklyn, New York. M-am născut în cartierul Brooklyn din New York. And I was born into a Seventh-day Adventist household with my father, my mother, and my two older siblings, a brother and a sister. M-am născut într-un cămin adventist în care părinții erau adventiști și fratele și sora mea mai mari erau de asemenea adventiști. I grew up in a home where we went to church every Sabbath. Am crescut într-un cămin în care mergeam în fiecare sabat la biserică. Traditionally, we had morning worship. În mod tradițional aveam altarul de dimineață. And my parents really put a lot of their energy and time
into raising my brother, my sister, myself. Și părinții mei au investit mult timp și energie în a ne crește pe mine și pe frații mei. My father came to the United States of America as a young man Tatăl meu a ajuns în Statele Unite când era tânăr, from the island of Jamaica, a venit din insula Jamaica. and my mother grew up in the south of America in Georgia. Și mama mea crescuse în sudul Americii, în statul Georgia. So they call my type a Jamaican. Și tipul meu, adică eu sunt considerat un jamerican. I'm a mix-up. Sunt o corcitură. And nonetheless, my parents were very hardworking people. Și Very. părinții mei erau niște oameni foarte muncitori, foarte muncitori. My father became very successful at a young age. Tatăl meu a devenit un om de succes la o vârstă tânără. He started his own business, Și a început propria afacere, and he has started his own firm, și a început propria firmă and he employed several people. și a angajat câțiva oameni. He owned apartment buildings in New York. Deținea clădiri cu apartamente în New York, He owned all types of condos in high-cost properties in Florida. deținea tot felul de apartamente și clădiri care aveau cost ridicat în statul Florida. This is a man that had several Mercedes-Benzes. Era un om care avea mai multe Mercedes-Benzuri. He would buy my mother mink coats. Mink coats, you know mink, fur coats, fur coats. Îi cumpăra mamei mele multe haine cu blană. He made sure my brother, my sister, myself, we were dressed in the finest clothing. Se asigura că eu și frații mei eram îmbrăcați în hainele cele mai de calitate. He wore Rolex watches. Purta ceasuri Rolex. We would come to church late and my father would be wearing a fur coat, my mother would be wearing a fur coat, my sister would be wearing a fur coat. Ajungeam la biserică târziu și tatăl meu purta o haină de blană, mama mea purta o haină de blană, sora mea purta o haină de blană. We were Laodiceans on steroids. Noi eram laodicieni dacă s-ar fi injectat cu steroizi. You get my point? Înțelegeți? Deci laodicieni în adevăratul sens al cuvântului. We believed in God, Noi credeam în Dumnezeu, but my father believed in the almighty dollar as well. dar tatăl meu credea și în mărețul dolar de asemenea. And I looked at my father and he was really a big role model for me. Și uitându-mă la tatăl meu, el era un exemplu pentru I would mine. examine him from a distance because he would go to work early in the morning and he would come back from work very late at night. Îl studiam de la distanță pentru că el pleca dis de dimineață și venea seara de la servici foarte târziu. But he was really the model of a hard working man. Dar el era modelul unui om foarte muncitor. But I could see there was a lot of compromises in our home. Dar de asemenea observam că erau multe compromisuri în căminul nostru. At the age of 13, La vârsta de 13 ani, my mother, at Mama the mea. end of one family worship, la sfârșitul unui altar, told my brother and my sister and myself that she was diagnosed with cancer. a spus fraților mei și mie că a fost diagnosticată cu cancer. That news hit my family like a brick in the head. Această veste a lovit familia mea ca o cărămidă în cap. And I was usually, I would say I was usually the very kind of emotional one out of my siblings. Dintre frații mei, eu eram cel care era mai emotiv. But I remember this day, Dar mi-aduc aminte că în această zi, as my brother and my sister were crying and my mother was crying, în timp ce frații mei plângeau și mama mea plângea, for some reason I said to myself, I have to be strong. pentru un anumit motiv mi-am spus trebuie să fiu puternic. Somebody has to be strong so we can kind of get through this thing. Cineva trebuie să fie puternic ca să putem trece peste asta. And so throughout that year, my mother battled cancer. Pe parcursul acelui an, mama mea s-a luptat cu And cancerul. she did the chemotherapy, the radiation therapy, A făcut chimioterapie și radioterapie, but there was no real progress. dar nu se vedea un progres. And then as the next year came along, Și pe măsură ce se apropia următorul an, my sister went away to college, sora mea a plecat la universitate, my brother went away to a boarding school, fratele meu a plecat la o școală în străinătate and I was left there at home și eu am rămas acasă as the primary caregiver for my mother ca at the age of principalul 14. îngrijitor al mamei mele. My father was La vârsta de working 13 ani. hard, Tatăl meu lucra din greu and if I was coming home from school, I was taking care of my și mother. dacă veneam înapoi de la școală, lucrul care le făceam, aveam grijă de mama. And she got to the point where she really couldn't go to the bathroom, so it was one of these things where I had to really clean up a lot for her in a way that really impacted me as a young man. Și s-a ajuns la nivelul la care ea nu mai putea merge la baie și trebuia să curăț după ea într-un mod care chiar m-a marcat. Now let me go back for 1 second and just state something. Dați-mi voie să revin și să I vă spun grew up in ceva. a Seventh-day Adventist household, Am crescut într-un cămin adventist, but the majority of my education did not come through the Seventh-day Adventist system. dar majoritatea educației mele nu a venit prin acest sistem adventist. I spent
3 years in a Seventh-day Adventist school. Am fost 3 ani la o școală adventistă, My first 3 years in school. primii mei 3 ani la And then școală. my father sent us to the best Lutheran school that he could send us to. Și apoi tatăl meu ne-a trimis la cea mai bună școală luterană la care ne putea And then he trimite. sent us to the best Catholic school that he could send us Și apoi to. ne-a trimis la cea mai bună școală catolică la care putea să ne trimită. And so here I am as a Seventh-day Adventist being educated in Lutheran and Catholic schools. Și aici mă aflu fiind educat în școli luterane și catolice. And here my mother was now laying down in the bed dying, Și acum literally. mă aflu lângă mama mea care era în pat și literalmente murea. She went to the doctor and the doctor told her there's nothing else that he could do for her. S-a dus la doctor și doctorul i-a spus că nu mai are altceva And ce she să facă pentru had a ea. lot of faith in the medical system Și ea avea multă încredere în sistemul medical. because she herself was a registered nurse and the head nurse at the hospitals that she worked at. Pentru că ea era o asistentă și era asistenta șefă la spitalele la care lucra. As I saw my mother die, Când mă uitam la mama mea cum murea, I thought maybe I should try to be a Christian mi-am zis, poate ar trebui să încerc să fiu un creștin. because if I'm a Christian, Pentru că dacă sunt un creștin, then I can pray and God will hear my prayers. pentru că atunci o să pot să mă rog And și then Domnul o să-mi perhaps asculte he'll rugăciunile heal my mother. și poate o să vindece pe mama. And so when no one was paying attention, Când nimeni nu era atent, usually it'd be late at night, de obicei era seara I would târziu, go down into the basement of our home and I would pray. coboram în pivnița casei și mă And I rugam. would ask God if he would heal my mother. Și rugam pe Dumnezeu să-mi vindece mama. And I started trying to clean my life up to be a Christian. Și am încercat să-mi curăț viața ca să devin creștin. And I stopped using curse words. Nu mai înjuram For sure, when I stopped using curse words, I thought I was righteous. I'm telling you right now, be honest. și să vă spun sincer, când am început să nu mai înjur, I deja was mă like, I gândeam că have sunt not sfânt. used a curse word in 2 weeks. I am a Christian. Și îmi spuneam, n-am mai înjurat de 2 săptămâni, sunt creștin. Jesus is going to hear my prayers now. Iisus o să-mi asculte rugăciunile acum. My mother died Mama a murit after my 16th birthday. după aniversarea mea de 16 ani. That was a fierce blow to me Aceea a fost o lovitură puternică pentru mine. because it was at that point Pentru că în acel moment, when any desire that I really had to serve God died along with my mother. orice dorința mea de a deveni creștin sau de a sluji pe Dumnezeu a murit împreună cu mama mea. And at the same time, my mother was going through her battle with cancer. În același timp în care mama se lupta cu cancerul, Some other things came up with my father and his business, business dealings. alte lucruri s-au întâmplat la tatăl meu, la afacerile lui. And then I began to encounter some things that I had never encountered before in my life. Și am început să mă întâlnesc cu lucruri care nu mă mai întâlnisem până atunci în viața mea. I was working with a close family member, Lucram cu un membru apropiat al familiei and I remember during the summer I was driving with them to the office, and they pointed over to me and they said, "You see that car over there?" și îmi aduc aminte că odată mergeam cu mașina cu ei până la birou și mi-au arătat, vezi mașina aia de acolo? I said, "Yeah, it's a regular car. There were 2 men sitting in the front of the car." I said, "Yeah." Și era o mașină normală cu 2 oameni care stăteau în față și am zis, da. And he told me, "That's the FBI." Mi-au zis, ei sunt de la FBI. The FBI was watching this family member and investigating them. FBI-ul urmărea pe acest membru al familiei cu care eram și îl investiga. And so through that summer, Pe parcursul acelei veri, day by day, Zi după zi, as I would go with them to work, când mergeam cu ei la muncă, it became like a game for me a devenit un fel de joc pentru to mine. pick out the unmarked car. Să îmi dau seama care sunt mașinile nemarcate care le I foloseau would cei say, de la "Oh, there FBI. it is over there." Și spuneam, uite, e acolo. And we would turn the corner and we would park the car somewhere else, and then we would walk to the office from a different direction. Așa că noi făceam colțul și parcam mașina în altă parte și mergeam pe jos până And la I birou. became very efficient in picking out these unmarked cars. Și am devenit foarte profesionist în a depista aceste mașini nemarcate. It's something that played into something else that I got into later on in my life. Și lucrul ăsta a jucat un rol important în altceva în care m-am implicat mai târziu în viață. And so as my mother passed, Când mama mea a murit, through her battle with cancer and the things my father was going through, având în vedere faptul că mama murea de cancer și tata trecea prin problemele the lui, type of money that used to be there was no longer there. sumele de bani care erau de obicei disponibile nu mai erau. And the type of lifestyle that I kind of became accustomed to started going away. Și stilul de viață cu care mă obișnuisem începea să dispară. And now I'm a young teenager, Sunt un adolescent and tânăr I've thought to myself, well, you know what? I'm a man now.
Și m-am gândit, știi ce, sunt bărbat acum. And if I want something in this life, I have to get it for myself. Și dacă vreau ceva în viață, trebuie să-l obțin singur. And it was at that point when I started making some very bad decisions. Și în acel moment am început să fac niște alegeri foarte I proaste. started getting involved in some different types of illegal activity. Am început să fiu implicat în diferite activități I ilegale. wasn't running in people's houses and robbing them and things like that. Nu intram în casele oamenilor să I jefuiesc sau wasn't lucruri din walking astea. around carrying guns, things like that. Și nici nu purtam arme sau lucruri de genul acesta. But I started doing things Dar am început să fac lucruri that I knew were wrong, care știam că erau greșite, but I thought I could get away with it dar am crezut că pot să scap. without really conducting myself like a thug that walked around in the street. Fără ca să fiu asemănat cu un bătăuș care era pe stradă. This was the starting point of a big change in my life. Asta a fost punctul de unde a început o schimbare în viața mea. And some of my friends, they knew that the things that I began getting involved in because I shared it with them, especially my closest friend. Și prietenii mei știau ce am început să fac pentru că împărtășeam aceste lucruri cu ei, în special unul dintre prietenii mei foarte apropiați. And this same friend of mine, Și același prieten de we care were vă both vorbeam, 17 years old at this point. în acest moment amândoi aveam cam 17 ani. He was more interested in school than I was. El era mai interesat de școală decât eram eu, And so he worked really hard in school, așa că el muncea destul de mult and pentru he got școală invited to be a part of this program și a fost invitat să facă parte dintr-un where they program gave inner city young hardworking young people jobs in major corporations. acest program care le dădea tinerilor de culoare din oraș slujbe în corporații destul de mari. And he ended up working for a major bank, I won't mention the name of it. Și el a ajuns să lucreze pentru o bancă destul de mare, nu o să menționez numele, And one day he gave me a phone call. și într-o zi mi-a dat un telefon He said, "Chris, listen, și mi-a zis, Chris, ascultă, I get off of work in about an hour." termin slujba într-o oră. He says, "I got to talk to you when I get off the job." Trebuie să vorbesc cu tine după ce plec de la serviciu. I said, "All right, no problem. Și am zis, ok, nicio problemă. I'm going to cut this story short and cut to the chase." O să scurtez un pic povestea aici. He came to my house and we began to sit down in his car and talk. A venit la mine acasă și am stat amândoi în mașina lui And point by point, și idee după idee we laid out a scheme am pregătit un plan how that through the department he was working in at that particular bank, ca prin departamentul la care el lucra la acea bancă, we could take thousands of dollars from people every day. ca noi să putem să luăm mii de dolari de la oameni în fiecare zi. It was too good for me to turn down. Era o ofertă prea bună ca să o refuz. And so we commenced by the next week. Așa că săptămâna următoare am început. Every day Fiecare zi we would make $5,000, făceam cam 5.000 de dolari, $10,000, 10.000 de dolari, $20,000. 20.000 de dolari. We started living like we were in the mafia. Am început să trăim ca și când făceam parte You din know, the mafie. mafia was big in New York. Și mafia era destul de puternică în New York. So as 17-year-old guys, we would go sit down in Italian restaurants, Așa că noi, băieți de 17 ani, mergeam și stăteam în restaurante italiene, eat food, leave big tips. mâncam mâncare, lăsam bacșiș mare. We thought we were untouchable. Noi credeam că suntem de neatins. By the end of that summer, La sfârșitul acelei veri, according to the report from the authorities, conform raportului dat de autorități, we had taken somewhere in the range of $500,000, noi furasem undeva în jur de 500.000 de dolari. the whole group of our friends. Tot grupul nostru de prieteni. When the authorities found out, Când autoritățile au aflat, they finally got us. în final ne-au prins. Let me tell you how it happened very quickly. Și dați-mi voie să vă spun cum au reușit să facă There acest was lucru. one young man that they wanted to get involved. Era un tânăr care vreau să-l implice And I said, "Listen, don't let this guy in on this whole thing. și prietenii mei vreau să-l implice și eu le-am zis, nu-l primiți. As soon as he gets involved, we're all going to jail." Pentru că atunci când o să-l implicați și pe el, noi toți mergem la But they pușcărie. didn't follow my advice. Dar ei nu mi-au urmat sfatul, They got him involved. l-au implicat și pe el. And who was the first person that the FBI caught? Și care a fost prima persoană care a prins-o FBI-ul? Guess. Ghiciți, Him. el. Because he was going around bragging about how we were getting money. Pentru că mergea și se lăuda că noi facem bani. And so the next thing you know, the FBI put a wire on him Și următorul lucru care s-a întâmplat, FBI-ul i-a pus un microfon and had him go out to try to take each person down one by one. și au încercat să-l trimite la fiecare dintre noi ca să ne doboare pe And who rând. do you think was the first person that he came for? Și care credeți că a fost prima persoană la care a venit? Me. Eu.
By the grace of God and by the grace of God only, when he came to see me, Prin harul lui Dumnezeu și doar prin harul lui Dumnezeu, atunci când el a venit să mă vadă, I wasn't at the location that he came to. eu nu eram la locația la care el a venit. But the girl that I was dating was. Dar fata cu care eu mă întâlneam era. And I used to always say she was really street smart. Și obișnuiam să spun că ea era inteligentă într-un sens al străzii, But I now know se it was descurca. but I now know now that it was really the Spirit of God that led her. Dar acum știu că de fapt ea era condusă de Spiritul lui Dumnezeu. And so when he was asking these questions, she thought it was weird. Și că el atunci când a început să le pună aceste întrebări, ea a crezut că e ceva ciudat. And she put her hand on his chest Și a pus mâna pe pieptul lui and she felt the wire. și a simțit microfonul. And then she said, "No, no, no. It's all you. You're the one who's behind everything." Și ea a spus, nu, e doar vina ta, tu ești în spatele la tot ceea ce facem. When the FBI finally was able to catch up to all of us, because nothing like this always lasts. Și atunci când FBI-ul în sfârșit ne-a prins pe toți, pentru că un lucru de genul ăsta nu ține And they niciodată. reported back to that banking corporation that it was a bunch of 17 and 18-year-old black boys. Și atunci când au dat raportul băncii care o jefuiam și le-au spus că sunt un grup de băieți negri de vreo 17-18 ani, that were behind this scheme. care erau în spatele acestei șmecherii, Not one of us went to jail. niciunul din noi nu s-a dus la închisoare. It was nothing more than the grace of God. Nu a fost decât harul lui Dumnezeu. But in my ignorance, Dar în ignoranța mea, I thought that we were just smart. We were better than them. eu am crezut că noi am fost deștepți, că eram mai buni decât ei. And so I went away to college, Așa că m-am dus la universitate and I got put out of college very early și am fost dat afară de la universitate foarte repede. because I had more fun at college than I did anything else. Pentru că mai mult mă distram la universitate decât să fac altceva. But when I left college, Și atunci când am plecat de la I was at universitate, the age of 19. aveam 19 ani, I came back to New York City and I had one goal in mind. m-am întors în New York cu un cel în minte. And that was to be successful in the entertainment industry. Și acela a fost să fiu de succes în această industrie a divertismentului. This wasn't something that I just came up with. Asta nu era doar ceva care mi-a venit mie așa. It was a dream that I had from the time that I was around 11, 12 years old. Și era un vis care l-aveam de când aveam vreo 11-12 ani. My brother had introduced me to hip hop music around that age. Fratele meu mi arătase muzica hip-hop în perioada când aveam 11 And I ani. fell in love with rap music. Și eu m-am îndrăgostit de muzica I mean, rap. I was addicted to it. Eram dependent de ea. By the time I was 13, Când aveam 13 ani, every time my father would come to the parent-teacher meetings at school, de fiecare dată când tatăl meu mergea la ședințele pentru părinți de la școală, he hated it because the teachers would always tell him, you know, your son is the best rapper in school. el ura acele ședințe pentru că profesorii spuneau, știi, fiul tău e cel mai bun rapper din școală. he hated that. Și el ura asta. But I loved the music. Dar eu iubeam muzica. And I wanted to be rich, Vreau să fiu bogat, I wanted to be vreau famous, să fiu faimos and I wanted to die young. și vreau să mor tânăr. That was my mind. Asta era gândirea mea. Get rich and famous Devin bogat și faimos and die young. și mor tânăr. Die a legend. Să mor o legendă. And so when I came home from college, Așa că atunci când m-am întors acasă de la universitate, there were two young girls that I knew that could sing very well. cunoșteam două tinere care știam că pot cânta foarte bine. And so I started managing them and writing songs for them. Așa că am început să le fiu manager și să scriu cântece pentru ele. And every avenue that I knew of that I could find to get into the industry, Și pe fiecare drum pe care știam că aș putea să intru în industrie, I worked hard every day to get into the industry. am muncit din greu în fiecare zi ca să pot să intru acolo. Until one day I made a breakthrough. Încât într-o zi am făcut o There descoperire. were some guys that I knew Erau niște tipi pe care îi cunoșteam, that were actually really becoming very successful in the entertainment industry. care deveneau oameni de succes în industria divertismentului. And they took me on. Și m-au luat și pe mine cu ei. And because they knew I was writing music, Și pentru că știau că scriu muzică, they said, Chris, you know, you're a pretty good writer. Why don't you try writing treatments for the music videos that we're working on? și mi-au zis, Chris, ești destul de bun, de ce nu vrei să scrii muzică pentru videourile noastre? Which are the storylines for a music video. De fapt, sunt niște povestiri, niște scenarii pentru So videourile they would lor. get the music from the artist, they would give it to me, and then that- I would have to write what I think the video should look like to complement the music. Deci ei obțineau muzica de la artiști și apoi îmi dădeau mie muzica ca eu să gândesc un scenariu pentru videoul
care să însoțească această melodie. And I worked on different projects like this. Și am lucrat la multe proiecte de genul acesta. And I was gaining some level of success. Și am început să obțin niște succes. But my main focus was still to be a rapper. Dar ținta mea era încă să devin un rapper. One day my managers called me into their office. Într-o zi, managerii mei m-au chemat la ei în birou. And they said, Chris, you've been doing a real good job on all the projects that we've been getting for you. Mi-au zis, Chris, tu ai făcut o treabă foarte bună la toate proiectele pe care ți le-am înaintat. And he said, how would you like to try your hand at writing a movie? Mi-au zis, cum ți-ar plăcea să încerci să scrii un film? They had a movie that was they were getting ready to work on with some big names in Hollywood. Ei aveau un film care era gata să fie lansat cu niște nume foarte mari din Hollywood. They had settled that they were going to be the executive producers, but they did not settle as to who would write the story for the film as of yet. Și ei au semnat contract că ei vor fi producători executivi, dar încă nu semnaseră un contract în vederea celui care va scrie scenariul. So they said, would you like to try to write this film script? Și mi-au zis, ți-ar plăcea să încerci să scrii un scenariu pentru acest film? I'm 20 years old and you're giving me the opportunity to write a movie script. This is a no-brainer. I said, yes. Eu aveam 20 de ani și tu îmi dai șansa să scriu un film. Asta nu e o decizie care ia mult timp de gândire. Am zis da. So I asked them, when do I have to have the movie script in? Și i-am întrebat când trebuie să fie scenariul gata. He said, tomorrow night by 8 o'clock. Mi-au zis mâine seară la 8. I said, come on, that's crazy. Și am zis asta e nebunie. He said, yeah, I know, Chris, but listen. Just go home, just try to write something, whatever you do, bring it back tomorrow by 8 o'clock. Și am zis da, știu, dar du-te acasă, încearcă să scrii ceva și adu-mi mâine la 8. I left their office, I went straight to the supermarket. Am plecat de la ei din la birou și m-am dus direct la supermarket. And I bought a can of coffee. I'm not promoting coffee, by the way. Și am cumpărat o doză de cafea, nu promovez cafeaua, apropo. I went back home, sat down at my desk, M-am dus acasă, m-am așezat la birou and I just started writing. și am început să scriu. And I started writing and writing. Scriam. And then as I began to get tired, I opened up that can of coffee. Și pe măsură ce începeam să obosesc, am deschis această doză de cafea. And I took a handful of the coffee. Well, actually, I took about 2 or 3 handfuls of the coffee and I ate it. De fapt, era o cutie de cafea, așa că am luat 2 pumni acolo și i-am mâncat. I know it sounds nasty, but that's just what I did. Știu că nu sună foarte frumos, dar asta am făcut. And so I continued to write. Și am continuat să scriu. And then my eyes became big like fish bowls, you know? Și ochii mei s-au mărit așa ca niște borcane. And then I was there writing. Scriam. The next day I went to their office Următoarea zi m-am dus la ei la before birou 8 o'clock, și înainte de ora 8 and I threw on their desk a 200-page script. am aruncat la ei pe birou un scenariu de 200 de pagini. He picks it up, he looks at it, and he says, "What's this?" Și Lia se uită la el și spune, ce e asta? I said, "This is the script you asked me for." Și am zis, asta e scenariul care mi l-ați cerut. He looks at his brother because his brother was my other manager. Se uită la fratele lui era celălalt manager al He meu. looks at me, he says, "Is it any good?" Și se uită la mine și spune, e bun de I ceva? said, "I have absolutely no idea." I-am zis, n-am nicio idee. Because at one point as I was writing, Pentru că la un moment dat, în timp ce I scriam, in all honesty had no knowledge of what I was putting down on paper. chiar nu mai știam ce scriu. I left the script with them. Le-am lăsat scenariul, About a week later, o săptămână mai they târziu, called me up on the phone. mă sună la telefon They said, "Chris, și am zis, Chris, this script is actually good." acest scenariu e chiar bun. They started sending it around to different production companies, Warner Brothers, Au început să-l trimite la diferite companii care produc filme, cum ar fi Warner Brothers, Paramount, etc. Paramount, etc. It became my very first motion picture that went into the theaters. Și a devenit primul film care a ajuns în teatre. I worked on this project with several big names, people that you know of in the industry today. Și am lucrat cu oameni care dumneavoastră îi cunoașteți și sunt în industrie astăzi. And so between 20 and 21 years old, I became a part of the Writers Guild of America. Așa că între vârsta de 20 și 21 de ani am devenit parte a gildei scriitorilor din America. That was a big deal. Now, mare because reușită. of this project that I did, Datorită acestui proiect, my manager started saying, "Man, you have a gift for this writing thing. Listen, we have a television pilot we need for Snoop Dogg. You want to do it?" și ei mi-au zis, man, tu chiar te pricepi la chestiile astea cu scrisul. Avem un serial și un episod pilot despre Snoop Dogg. Vrei să scrii? I'm like, "Yeah, when do I have to have it in?" Și i-am zis, da, sigur, când Give trebuie it să-l to am? us. Give it to us 3 days from now. Și mi-au zis, dă-ne-l peste 3 zile. 3 days come, Trec cele 3 zile? I give them the television pilot. Le dau acest pilot pentru televiziune, episod pilot pentru televiziune. A couple weeks pass,
trec câteva săptămâni Hey, we have another movie project. You want to do the script for it? și ei mi-au zis, avem un alt proiect de film. Fine, Vrei what- să scrii un scenariu? Fine. When do I have to have it in? Am zis, sigur, când trebuie să-l aduc? Give it to me 2 weeks from now. Dă-mi peste 2 săptămâni. And it kept on going on and on like this, where they would give me these big projects Și a continuat să se întâmple asta când ei îmi dădeau proiecte mari and asked me to submit them in these very small, ridiculous time frames. și îmi cereau să le aduc în aceste intervale de timp ridicole. And if you're familiar with writing movie scripts and so forth, Și dacă ești familiar cu scris de scenarii pentru filme și mai etc. you know that you don't write a movie script, I mean a worthwhile movie script in 2 weeks. Și știi că nu scrii un scenariu adică un scenariu bun în 2 săptămâni. They usually go through a development stage of 6 months to a year. De obicei trec printr-un proces de dezvoltare care durează undeva între 6 luni și un an. We were doing these projects in under 30 days every time. Noi întotdeauna aceste proiecte le făceam sub 30 de zile. Here's what I didn't tell you. Uitați un lucru care nu vi l-am Remember the spus. girlfriend I told you about that I was involved with at that time? Vă aduceți aminte de prietena mea de care v-am spus, cu care eram implicat în acea vreme? She was a Haitian young lady. Haitian. Ea era din Haiti I used to spend a lot of time at her house. și petreceam destul de mult timp la ea acasă. And when I would be at her house, Și când eram la ea acasă, I would smoke a lot of marijuana. fumam foarte multă marihuana. Because at that point in my life, I was selling a lot of marijuana. Pentru că la acel punct în viața mea vindeam foarte multă marihuana. Her father Tatăl ei was involved in practicing voodoo. era implicat în voodoo. The voodoo implements all over the house. Erau tot felul de lucruri voodoo prin toată casa. It was so bad Era atât de rău that her little brothers încât frații ei mai mici used to get harassed by evil spirits as they would sleep at night. erau torturați de spirite rele în timp ce dormeau noaptea. One of those brothers is now a rapper. Unul dintre acei copii este acum un rapper And he actually talks about that in one of his songs, și vorbește despre asta în unul dintre cântecele lui. of how he started having to become accustomed to dealing with these spirits. Că el a trebuit să devină obișnuit să interacționeze cu aceste I spirite. was in this home writing these scripts. Eu eram în această casă scriind scenarii. I was also writing the rap music. Scriam de asemenea și muzică rap. It wasn't coming through natural means. Aceste lucruri nu veneau prin niște mijloace naturale, It was coming through spiritual influence. ci veneau prin influențe spiritiste. One day I was at home and I remember this day very, very vividly, how I was in the bathroom and I looked in the mirror. Într-o zi eram acasă și mi-aduc aminte foarte clar această zi. Eram în baie și mă uitam în oglindă. And as I looked in the mirror, I looked at myself in the eyes. Și când m-am uitat în oglindă, m-am uitat la mine, dar m-am uitat în ochii mei. And it was clear that there was something present with me that was not me. Și mi-era foarte clar că era ceva care era prezent cu mine, dar nu eram eu, acea persoană. And you know something? I grew up in a Christian household. Și dacă vă aduceți aminte, eu am crescut într-un cămin creștin. But when I saw this, I smiled. Dar când am văzut asta, am zâmbit. And I just nodded my head like that. Și am dat din cap așa. Because I knew Pentru că știam that whatever was in me că orice ar fi fost ceea ce era în mine, was helping me be successful with writing the scripts m-a ajutat să fiu un om de succes când scriam scenarii and doing the music. și când scriam muzică. At 20, 21 years old, I was going to the parties with the celebrities. La 20-21 de ani mergeam la petreceri cu toate celebritățile, I could do one day's work puteam să fac munca de o zi and get a 5-figure check off of that și să primesc un cec de 5 cifre pentru ceea ce am făcut, that I could blow just having fun with my friends. care puteam să-l sparg doar distrându-mă cu prietenii mei. And at that time, Și în acel timp, everybody in my neighborhood started realizing that Chris is mingling with the celebrities toată lumea de la mine din cartier a început să-și dea seama că eu mă plimb cu celebritățile and that I was on the cusp of really breaking out and being famous. și că eram pe punctul de a deveni faimos. And so I became what you call a ghetto superstar. Așa că am devenit ceea ce dumneavoastră ați numit un superstar din ghetou. Boy, I was proud. Vai, dar eram mândru. I mean, I was proud. Eram mândru. My chest was this high everywhere I went Pieptul meu era cam aici oriunde mergeam. because I had the jewelry, Pentru că aveam bijuterii, I had the money, aveam bani, I had the drugs that they wanted, aveam drogurile care ei le vroiau, I had the power. aveam puterea. And I thought I was in control. Și credeam că dețin controlul. But I came to realize quickly that what I thought I was in control of really was in control of me. Dar am ajuns destul de repede să-mi dau seama că ceea ce eu credeam că controlez, de fapt mă controla pe mine. Because I started
acting in ways that were really foreign to who I was reared up to be. Pentru că am început să mă comport în niște moduri care erau foarte stranii față de persoana care ar fi trebuit eu să fiu. And there was one event that really made me realize that I had gone to a place where I didn't even know myself anymore. Și a fost un eveniment care chiar m-a făcut să realizez că am ajuns într-un loc în care nu mai And cunoșteam. without going through all the details, Și fără să parcurg toate detaliile, there was a big shootout that took place. a avut loc o luptă, s-au împușcat niște oameni And as the bullets were flying și atunci când gloanțele zburau and people were running for their life, și oamenii fugeau ca să-și scape viața, I remember just grabbing this innocent girl that was trying to get away for her life. îmi aduc aminte că am apucat-o pe această domnișoară care vrea să fugă să-și scape viața And I held her close to my body to use her as a human shield. și am strâns-o aproape de mine ca să o folosesc ca un scut uman. And I thank God she didn't get hit by a bullet. Și mulțumesc lui Dumnezeu că ea n-a fost lovită de niciun But when glonț, all of the dust settled dar după ce praful s-a așezat and I went home that night, și m-am dus acasă în acea seară and as I always did, I was smoking marijuana. și cum făceam de obicei, fumam marihuana, I thought to myself, am gândit, brother, frate, you're gone. ești pierdut, There's something wrong with you. este ceva foarte în neregulă cu tine. And I started having this desire to change, Și am început să am această dorință de a mă schimba, but I really didn't know the first place to begin. dar nu prea știam de unde ar trebui să încep. And none of my friends knew it Și niciunul dintre prietenii mei nu știau acest lucru. until something very dramatic took place in my life and changed my life forever. Până când ceva foarte dramatic s-a întâmplat în viața mea, care mi-a schimbat viața pentru totdeauna. I picked up some money from somebody that was selling drugs for me. Am luat niște bani de la o persoană care vindea droguri pentru mine And I went to Uptown Manhattan și m-am dus în centrul din Manhattan to pick up some more drugs from my supplier. ca să mai iau niște droguri de la cel care m-a aprovizionat. And after I picked up those drugs, Și după ce am luat aceste droguri, I did something that was really stupid, am făcut ceva care era foarte stupid, but my mind wasn't at peace. dar mintea mea n-avea pace. I went to a nearby park, a basketball court, M-am dus la un parc din apropiere, la un teren de basket, really popular in that area. foarte cunoscut în acea zonă, And I sat down on one of those park benches și m-am așezat pe una dintre băncile din parc, and I pulled out a cigar, am scos un trabuc, gutted it out, am tăiat, put some marijuana inside, am pus niște marihuana înăuntru and I started to smoke. și am început să fumez. But as I started to put the blunt to my mouth, Dar atunci the când marijuana cigarette, yeah, am început să duc acest trabuc la gură, all of a sudden I heard this voice start speaking to me in my head dintr-o dată am început să aud o voce care îmi vorbea. and said, Chris, you know you need to stop selling these drugs. Și îmi spunea, Chris, tu știi că trebuie să te oprești și să nu mai vinzi aceste I said, you droguri. know what, I need to stop selling drugs. Și am zis, știi ce? Chiar ar trebui să mă oprești I să nu said, mai Chris, vând you know you droguri. need to stop smoking weed. Și vocea continua și îmi spunea, Chris, știi că trebuie să nu mai fumezi iarbă. I said, you know, I need to stop smoking the weed. Și mi-am zis, da, ar trebui să mă oprești și să nu mai fumezi iarbă. I dropped the blunt on the ground. Am aruncat trabucul jos pe pământ I said, Chris, you know you need to stop writing these movies. și vocea îmi spunea, Chris, tu știi că trebuie să nu mai scrii I filme. said, yeah, you know what, I need to stop writing the movies. Și mi-am zis, da, trebuie să mă oprești și să nu mai scriu filme. Chris, you need to stop rapping. Chris, tu trebuie să nu mai cânti rap. I said, you know what, I need to stop rapping. Și mi-am zis, știi ce? Trebuie să nu mai cânti rap. Chris, you need to go to school and become a preacher. Chris, tu trebuie să mergi la școală și devii un predicator. I said, you know what, I'm going to go to school and become a preacher. Și mi-am zis, știi ce? O să mă duc la școală și o să devin un predicator. I was not thinking about any of those things when I went to sit down in that park. Nu mă gândeam la niciunul dintre aceste lucruri când eram în The acest last parc. thing in my mind was to become a preacher. Ultimul lucru în mintea mea era să devin un predicator. But brothers and sisters, I'm telling you, Dar, frați și surori, vă spun, when I heard the voice speaking to me, când am auzit această voce vorbindu-mi, it was as if every time I heard the voice tell me I needed to stop doing something, era ca și când, de fiecare dată când auzeam această voce spunându-mi că trebuie să mă opresc, să nu mai fac un lucru, I just knew that agreeing with the voice știam că dacă eram de acord cu această voce, was going to give me the peace that I was looking for. voi obține acea pace pe care o căutam. And every time I agreed with the voice, Și de fiecare dată când eram de acord cu it was vocea, like my heart got lighter. părea ca și când inima mea devine mai ușoară. Do you understand what I'm saying? Înțelegeți ce vă spun? That day I went to my father's house. În acea zi m-am dus în casa tatălui meu And I said to my father, I said, Dad,
Și am zis tatălui meu, tată, I'm going to school to become a preacher. mă duc la școală ca să devin un He predicator. almost had a heart attack. Aproape că a făcut un atac de cord. What? Ce? I got a phone call as I was talking to my father. Atunci când vorbeam cu tata, am primit un telefon. One of my best friends. Era unul dintre prietenii mei cei mai buni. He said, what are you going to be doing later today? M-a întrebat ce vei face mai târziu astăzi. I said, man, listen. I-am zis, omule, ascultă. I'm not doing the music anymore. Nu mai fac nimic Done with the legat de industry. muzică, am terminat cu industria. I'm done with the wheat. I'm going to Am school to become a terminat-o cu preacher. iarba, mă duc la școală ca să devin un predicator. He said, what? Și a zis, ce? He said, man, we were in the studio smoking weed together last night. Și a zis, domnule, noi eram în studio și fumam iarba seară. He said, man, listen, I'm not going to work. I'm coming over and you're going to tell me what happened. Și a zis, zice, nici nu mă mai duc la muncă. Vin și o să-mi spui ce s-a întâmplat. He drove 45 minutes to come to my house to find out what happened to A me. condus 45 de minute ca să ajungă la mine acasă să afle ce s-a întâmplat. And point by point, I told him everything that took place earlier that day. Și pas cu pas i-am spus tot ce s-a întâmplat în acea zi. As a result of me giving my life to Jesus, Ca rezultat a faptului că mi-am predat viața lui Isus, every last one of my close friends were baptized into the Seventh-day Adventist Church. fiecare dintre prietenii mei apropiați a fost botezat în Biserica Adventistă de ziua 7. Because all of them knew Pentru că toți dintre ei știau where I was unde eram and what type of money that I had set before me. și ce fel de bani aveam înaintea mea. And they knew if I was giving up Și ei știau că dacă eu renunțam the contracts that were being presented to me at that time, la contractele care mi se ofereau în acea perioadă, that this thing called the Bible and God had to be real. ei știau că atunci aceste lucruri care se numesc Biblia și Dumnezeu trebuiau să fie reale. I went away for 2 days. Am plecat 2 zile, I left New York. I went to Georgia. am plecat din New York, m-am dus în Georgia And I spent 2 days in solitary. și am petrecut 2 zile în singurătate. All I did was fast. Tot ce am făcut a fost să postesc, Oh, I ate fruit. That was it. am mâncat fructe, doar asta. Drank water Am băut apă and I read the Bible. și am citit Biblia. And I read any religious tract or material that somebody put in front of me. Și am citit fiecare fluturaj religios sau material religios pe care So I cineva read mi l-ar those fi little pus în față. I read those little Joe Cruz pamphlets. Am citit acele fluturașe de la Joe I read Cruz, the National Sunday Law. am citit despre decretul duminical And național man, it was blowing my mind. și pur și simplu mi-a spulberat mintea. Every time I read these things, I was like, the Bible is the truth. Și de fiecare dată când studiam spuneam Biblia e adevărul. When I got back to New York, Când m-am întors în New York, it was on. It was on. a început. I was ready to go to war. Eram gata să merg la război. The same streets Aceleași străzi that I was doing bad on, pe care eu făceam lucruri rele, the same individuals that were involved in illegal things with me. aceiași indivizi care erau implicați în lucruri ilegale împreună cu mine, I preached the gospel on the street from 9 o'clock in the morning to 2 a.m. in the morning. eu am stat în acele străzi și am predicat Evanghelia de la 9 dimineața până la You 2 dimineața. could not stop me. Nu puteai să mă But I oprești. had I was like Jehu though, I have to be honest. Dar semănam cu Jehu. I was like, obey God or die in hell. Eu le spuneam, ascultă de Dumnezeu sau mori în iad. But I was serious. Dar eram serios. I would hold people, I didn't care. If I knew somebody had guns on them and drugs on them, Dacă știam că cineva are arme asupra lui sau droguri asupra lui, I would hold them right there îi țineam exact aici, until they professed Jesus was Lord. până când ei îmi spuneau că Isus este Domnul. Nothing would stop me. Nimic nu mă putea opri. Then my friends were on fire with me. Și apoi prietenii mei au început să fie înflăcărați împreună cu Every mine. day from morning to morning, we preached the gospel. Fiecare zi de dimineața până dimineața noi predicam We would Evanghelia. find gang members. Găseam diferiți membri Before ale we left găștilor. them, Înainte să plecăm de acolo, everybody was holding hands praying. fiecare se ținea unii pe alții de We mână would și se rugau. we would go into McDonald's Mergeam la McDonald's because I didn't know the health message. pentru că nu știam încă mesajul de reforme Before we sanitare. left McDonald's, Înainte să plecăm din McDonald's, everybody was at McDonald's holding hands praying. toată lumea din McDonald's se ținea de mână și se I'm ruga. serious. Vorbesc serios. We preached the gospel everywhere. Noi am predicat Evanghelia peste tot. But that's when I became knowledgeable of the power of the supernatural. Și atunci am devenit un cunoscător al puterii supranaturalului. There was one night I came home and I was telling my sister about all the wonderful, powerful things that God was doing in my life. Era o seară în care am ajuns acasă și povesteam surorii mele despre toate lucrurile miraculoase pe care Dumnezeu le făcuse în viața Before I go mea. any longer, can you bear with me for about
15 more minutes? Înainte să merg mai departe, mai Is it puteți să okay? mai stați 15 minute? E ok? Yeah? Okay. Ok. I was telling my sister about all the wonderful things that God was doing in my life. Îi spuneam surorii mele despre toate lucrurile minunate pe care Dumnezeu le And făcea în I viața remember mea. I went and I laid down in bed and I was looking at the ceiling, Și mi-aduc aminte că stăteam în pat și mă uitam la tavan saying how, man, my life is like living in a comic book right now. și îmi spuneam, bă, viața mea seamănă cu viața unui personaj din benzi It felt desenate. like everything I prayed for had happened. Părea că toate lucrurile pentru care mă rugam s-au întâmplat. And then as I was laying there in the bed, Și când stăteam acolo în pat, all of a sudden I could not move. dintr-o dată nu mă puteam mișca. It was like somebody was holding my hands down in the bed. Era ca și când cineva îmi ținea mâinile jos în pat. And I tried to move my legs, but I couldn't move my legs. Și am încercat să mișc picioarele, dar nu puteam să mișc And I picioarele. tried to speak, Și am încercat să but I vorbesc, could hardly open my mouth. dar abia puteam să-mi deschid gura. And then I heard the sound of what it sounded like wind just fighting against each other. Și am început să aud acest sunet care semena cu sunetul vântului, șuierând două vânturi luptându-se unul cu altul. And I looked at the windows in my room, Și m-am uitat la ferestrele din camera mea and they were closed. și erau închise. Brothers and sisters, I'm going to be 100% honest. I was terrified. Și frați și surori, o să fiu 100% sincer, eram înspăimântat. Because in that time, I knew something was going on that I had no power over. Pentru că știam că în acea perioadă se întâmpla ceva asupra acestui lucru, eu nu aveam nicio putere. And I closed my eyes tightly. Și mi-am strâns ochii And I was struggling with all my might to move. și încercam cu toată puterea mea să mă mișc. And at that time, I was lifting quite a bit of weights. Și în acea perioadă eu ridicam destul de multe greutăți, I mean, adică I was a nice sized dude at that time. eram un tip destul de bine făcut în acea perioadă. But I could not move a finger. Dar nu puteam să mișc un deget. And then I remembered hearing about there being power in the name of Jesus. Și apoi mi-am adus aminte de faptul că există putere în numele lui Isus. And so I tried my best through my teeth and I said, Jesus, Și așa am încercat să spun printre dinți așa, Isus, Jesus. Isus. Then I remember hearing that Michael was Jesus when he went to war. Și apoi mi-am adus aminte că Mihail este numele lui Isus atunci când el merge la război. So I said, Michael, Și-am- archangel, Și am scris, am strâns așa și am spus, Mihail, îngerul, come and help me now. vino și ajută-mă acum. When I said that, Când am spus asta, all of a sudden the sound of the wind stopped. dintr-o dată acel sunet ca sunetul unui vânt s-a oprit And I was pushing so hard on the bed to get up. It was like I flew up into the air și onto my feet. atât de tare mă apăsam ca să pot să ies din pat încât parcă am zburat. And I started shouting, it's real! Și am început să strig că e adevărat, This is real! e adevărat. Ephesians chapter 6 and verse 12 was real to me. Efeseni, capitolul 6, versetul 12, We devenise wrestle real not pentru against mine. flesh and blood. Spune, nu ne luptăm împotriva cărnii și a sângelui. If I preached with power before that, Dacă eu predicam cu putere înainte de asta, after that, după asta, I didn't even want to sleep. nici măcar nu mai vreau să dorm. We just preached and preached and preached. Noi doar everywhere we predicam și predicam și predicam peste tot. went. The young lady that I was dating prior to that, Tânăra cu care eu I mă knew I had to întâlneam break off înainte the de asta, relationship with her. eu știam că trebuia să rup But I relația cu ea, called her over to my house and I began to tell her about what God was doing in my life. dar am chemat-o la mine acasă și am început să-i spun despre ceea ce And as Dumnezeu I was făcea în viața talking, mea. as I was talking to her, Pe măsură ce vorbeam cu ea, I heard the sound of a piano playing in the house. am început să aud sunetul unui pian cântând în casă. Now my father had purchased a grand piano for my mother Tatăl meu cumpărase un pian mare pentru mama mea. because she was a pianist. Ea era o pianistă. But Dar, there was nobody in the house to be playing the piano. dar nu era nimeni în casă care putea să cânte la pian. I did have some friends over, to be honest. Să fiu sincer, aveam niște prieteni, But all of them were sleeping in the room right across from us dar toți dormeau în camera de vis-a-vis. because they were tired from preaching earlier that morning. Pentru că erau obosiți de la atâta predicare care s-a întâmplat în I dimineața precedentă. took the young lady by the hand and I said, "Come with me." Am luat-o pe această tânără de mână și i-am zis, vino cu mine. And we walked to go to the room where the piano was in my father's house. Am început să mergem către camera unde era pianul în casă. And you had to walk up about 5 stairs to get into that room. Trebuia să urci cam 5 scări ca să ajungi acolo. As we were walking up the stairs, Atunci când urcam scările, we looked at the piano ne-am uitat la pian and we saw the keys of the piano just going down by itself. și am început să vedem cum clapele pianului pur și simplu coborau singure. I looked over at her M-am uitat la ea and she was paralyzed with fear. și ea era
stana de piatră de teamă. Tears were just rolling down her face. Lacrimi pur și simplu curgeau pe And I fața was ei. getting ready to run out the door and leave her. I'm Și just being honest. eu eram gata să fug și să o las acolo, sincer. I was scared Mi-era frică, because that piano doesn't play by itself. pentru că acel pian nu cântă singur. But again, I remember there's power in the name of Jesus. Dar iarăși mi-am adus aminte că este putere în And numele lui Isus. I said to her, no, Și am zis, nu, let's pray. să ne rugăm. And we walked into the room by the piano and we got down on our knees and we began to pray. Și ne-am dus în cameră, am intrat lângă pian și ne-am rugat. And when we prayed, Și când ne-am rugat, the piano stopped playing. pianul a încetat să mai cânte. And I told you, it's real. Și i-am spus, ți-am zis că e adevărat. And there were all these types of supernatural things happening and it got so bad Și tot felul de lucruri din astea supranaturale se întâmplau și a ajuns atât de rău, that my stepmother took my two little sisters out of the house încât mama mea vitrigă a luat cele două surori mai mici și le-a because dus în afara she casei. thought something bad was going to happen to them. Pentru că a crezut că ceva rău li se va întâmpla. But that summer passed Dar acea vară a trecut and I went forward to fulfill my mission to become a trained pastor. și eu am înaintat către acest cel al meu de a deveni un pastor And acreditat. so I went to Oakwood College Așa că m-am dus la Universitatea Oakwood to learn to become a preacher of righteousness. ca să învăț cum să devin un predicator al neprihănirii. After my first theology class, După prima mea clasă de teologie, I left out of the theology complex. am plecat din acel complex de teologie And there's a big green lawn in front of the building. și era o pajiște verde în fața clădirii. And I looked around at all of the different students walking around with their bags and their books. Și mă uitam la toți studenții care mergeau și se plimbau cu ghiozdanele și cu cărțile lor. And I'm telling you, brothers and sisters, the devil is a deceiver. Și vă spun, frați și surori, diavolul este un înșelător. In that space of time, În acea perioadă de timp, the devil made me feel as though everything that I had experienced diavolul m-a făcut să cred că tot ce am experimentat până atunci was a deception. era o înșelătorie. Summer was nothing but a deception. Toată acea vară fusese doar o înșelăciune. I stood there looking at everybody and I said to myself, Stăteam și mă uitam la toți și îmi spuneam, what am I doing here? ce caut aici? I said, all of these guys are here trying to learn how they can make money. De fapt, toți care sunt aici încearcă să vadă cum poate să facă bani. I said, I just left money in New York. Eu tocmai am părăsit bani în New York. To make matters worse, Ca să înrăutățim when I lucrurile, went back to my dorm, când m-am întors la mine în cămin, one of my suite mates, unul din colegii mei de cameră he had the latest hip hop magazine. avea ultimul număr dintr-o revistă de I hip-hop. said, hey, let me take a look at it. Și am zis, lasă-mă un pic să mă uit la ea. As I was opening up, flipping through the pages, Când răsfoiam printre pagini, I saw an ad am văzut un anunț for a movie that I wrote the story to, pentru un film la căruia eu îi scrisesem povestea, getting ready to be released in the theaters. care era gata să fie lansat la cinema. I said, I'm crazy. Am zis, sunt nebun. I'm here playing that I'm going to become a preacher, and my movie is getting ready to come out in the theaters. Eu aici mă prostesc și mă prefac că devin un predicator și filmul meu e gata să fie lansat. I said, I don't know what's been going on. Nu știu ce se întâmplă. Maybe I was high, Poate eram drogat. but this is crazy. Asta e nebunie. In my heart, I turned my back on God right then. În inima mea m-am întors cu spatele la I'm being Dumnezeu chiar honest acolo. with you. Sunt sincer cu voi. I said, man, I'm going back into the industry. Și am zis, eu mă întorc înapoi în industrie. I tried to start writing the music again. Am încercat să încep să scriu muzică din nou. When I put pen to paper, Când apropiam pixul de foaie, I could not get the first word out. nici măcar primul cuvânt nu puteam să-l scriu. It wasn't like writer's block because I couldn't even put one word down on the paper. Nu era ca un blocaj care l-au scriitorii, pentru că nici măcar un cuvânt nu puteam să scriu. It was like the gift had totally left me. Era ca și când darul acesta m-a părăsit complet. And I was there for a couple of minutes, then an hour, and I started getting frustrated. Și eram acolo de ceva timp de câteva minute, după care au trecut câteva ore și deveneam Until I got frustrat. so upset that I slammed my hands on the table. Încât am devenit atât de supărat și mi-am trântit cu pumnul în masă And I said, I know what this is. și am zis, știu ce e asta. I know what I got to do. Știu ce trebuie să fac. All I have to do is reject Christ and it'll all come back to me. Tot ce trebuie să fac este să-L resping pe Hristos și totul se va întoarce. I made my decision that I wanted to have nothing to do with God anymore in my Și heart. am luat decizia că nu mai vreau să mai am nimic de a face cu Dumnezeu în inima mea. I had a few $1,000s. Aveam câteva mii de I dolari said, man, this is what I'm going to do. și am zis, uite, asta este ceea ce urmează să fac. I left college Am plecat de la universitate
I was living in a small apartment. Trăiam într-un mic apartament I said, this is what I'm going to do. și am spus asta o să fac. I'm going to go get some more music from my producer. O să mă duc să iau niște muzică de la producătorul meu, I'm going to get some new jewelry. să-mi iau niște bijuterii noi, I'm going to get some more tattoos, some new tattoos. o să-mi fac niște tatuaje noi, So I'm going to go get some marijuana. o să-mi iau niște marihuană. Weed was always a part of the equation. Iarba tot timpul era o parte a acestei I said, it's ecuații. all going to come back to me. Și am zis, tot o să vină înapoi. And I did, one by one, I did all those things that I said. Unul câte unul am făcut toate aceste lucruri care vi le-am spus. And I sat down in my apartment M-am așezat la mine în apartament with that CD I got from my producer. cu acel CD care l-am luat de la producătorul meu. Put it in the CD deck, L-am pus în această unitate de CD. rolled up some marijuana. Am pregătit niște marihuana. Lights were out in the room. Era lumina stinsă în cameră. And I just turned on the music and I just sat there and I just started smoking. Și am dat drumul la muzică și am început să And as fumez. I was smoking, I was looking myself in the eyes in the mirror, just sitting there smoking, watching. Și am început să fumez și mă uitam în oglindă. Fumam și mă uitam. Listening, smoking, and waiting. Ascultam, fumam și așteptam. You know what happened? Știți ce s-a întâmplat? It came back to me. Mi s-a întors. A venit totul înapoi. I started recording songs in the studio with my producer as fast as I could. Am început să înregistrez noi cântece cu producătorii mei cât de repede am putut. And the reason I was recording so fast, I mean, I was trying to record as many songs as I could in one day. Și motivul pentru care înregistram atât de repede, adică încercam să înregistrez cât de multe cântece puteam pe And the zi. reason I did it was because I was scared Motivul pentru care o făceam era pentru că mă temeam that God would stop me in my tracks că Domnul mă va opri în mijlocul cântării before I could fulfill my dream. până înainte să pot să-mi împlinesc visul. But God wasn't done with me yet, and I thank Him for that. Dar Dumnezeu nu terminase cu mine și îi mulțumesc pentru asta. Because He still continued to fight with me Pentru că încă a continuat să se lupte cu mine. until He had to do some serious things to get my attention. Până când a trebuit să facă niște lucruri destul de serioase ca să-mi capteze atenția. For a reason I won't go into detail right now for the sake of time, Pentru un motiv care nu-l voi detalia de dragul timpului, I ended up getting arrested for something very petty. am fost arestat pentru un lucru minor. As I was preparing to go on a vacation Mă pregăteam să plec într-o and vacanță then come back and finish my album. și vreau să mă întorc ca să-mi termin albumul. And so when I got arrested, Atunci când am fost I arestat, was so mad eram atât de supărat, because I knew I was going to get out of jail. pentru că știam că o să ies din I închisoare. knew it was something that I'd be able to beat in court. Știam că era ceva care puteam să câștig la But curtea de I knew it apel, was God tampering with my plans. dar știam că ăsta de fapt este Dumnezeu care își bagă nasul în And treburile so mele. I sat in that jail so mad. Așa că stăteam în acea celulă de închisoare supărat. And because of the time that I got arrested, Și datorită acestei perioade în care am fost arestat, I wasn't able to make night court to stand before the judge. nu am putut să ajung la sesiunea de noapte a curții de apel ca să stau înaintea judecătorului. So I missed my flight to the Bahamas, which was that night, Așa că a trebuit să-mi ratez zborul către Bahamas, care era în acea seară, because I had to stand before the judge the next morning. pentru că în următoarea dimineață trebuia să fiu înaintea judecătorului. Got out of jail, Am ieșit din închisoare, mad with God, supărat pe Dumnezeu, within 3 hours cam în 3 ore, after I got out of jail. după ce am ieșit din închisoare, I ended up in a situation am ajuns într-o situație that landed me in the hospital dying. care m-a adus într-un așa hal încât eram în spital murind. I ended up in an argument Aveam avut o ceartă in which I ended up getting mortally wounded to my right arm. și în această ceartă eu am fost rănit mortal la mâna mea dreaptă, Which I have a huge scar on right now. pe care am o cicatrice imensă acum. And I was laying in the ER. Și stăteam în camera de urgență And as the doctor was taking off the bandaging that the EMTs had put on me, și pe măsură ce doctorul dădea jos bandajele pe care cei din ambulanță mi le-au pus, I said, "Doc, take it easy. It's really bad." i-am spus, doctore, ia-o încet că e destul de rău. And really smugly he said, "I'm the doctor here. I'm the one who will determine how bad it is." Și fiind foarte șmecher mi-a zis, eu sunt doctor aici, eu o să spun cât de grav e. I said, "Okay." Și am zis, ok. As soon as he opened it up and he saw it, Că, exact atunci când a deschis și a văzut-o, he shouted out, "We have to get him into surgery immediately." el a țipat și a zis, trebuie să-l băgăm la operație acum. I was losing blood on top of blood on top of blood. Eu pierdeam sânge peste sânge. Praise God, Slavă Domnului, I survived. am supraviețuit.
even though I still have only half feeling in my right arm, my right hand Chiar actually. chiar dacă simt doar cu jumătate din mâna mea, But I can still use my fingers. dar încă pot să-mi folosesc degetele. See that? Vedeți? But that almost wasn't the truth. Dar aproape că asta nu a fost real. The doctors that were working on me for when I ended up coming out of the hospital, Doctorii care au lucrat când eram în spital, instead of really trying to help me get better, în loc să încerce să mă ajute să ajung mai bine, all they were doing was giving me pain medication. tot ce făceau era să-mi dea tratament pentru It durere. was so bad Era atât de rău, that they started to get me addicted to that pain medication. încât am ajuns să fiu dependent de acea medicație pentru I mean, one durere. of the doctors in the clinic literally looked at me and said to me, I'll give you anything that you want, don't worry about it. A ajuns să fie atât de rău încât unul dintre doctori mi-a spus: o să-ți dau ce vrei, stai liniștit. Until one day, praise God, the Lord put before me a doctor that had some type of heart. Până când într-o zi unul dintre Dumnezeu mi-a scos în cale un doctor care avea totuși un pic de inimă. And he said to me, Și mi-a zis: how long have you been in this cast in your arm? de cât timp ai acest gips? And I told him how long it was. Și i-am spus de cât timp? He said, what? Zis, ce? Immediately he cut it off of my arm. Imediat mi l-a tăiat de pe braț. He says, I'm setting you up for PT that will begin next week, physical therapy. Și mi-a zis: eu te înscriu la fizioterapie și încep săptămâna viitoare. He says, but I'm telling you right now, Dar îți spun chiar acum, you better go home and start physical therapy on yourself. ai face bine să duci acasă să faci fizioterapie de unul singur. Because if you don't, Pentru că dacă nu vei face asta, you're never going to be able to use your hand again. niciodată nu o să mai poți să mai folosești mâna. I went home that day Am ajuns acasă în acea zi, and I started pulling my fingers out am început să-mi întind degetele. because they were swollen, Pentru că erau umflate, big. mari, Started pulling my finger am out. început să mi le trag de There ele. were some stitches by my thumb, pulled the stitch out. Erau niște copci lângă deget, And le-am as I scos was afară. pulling my fingers out, trying to straighten them, Și pe măsură ce îmi întindeam degetele încercând să le îndrept, you could hear the dead tissue, necrotic tissue just breaking. auzeai țesutul mort cum pur și simplu pocnea. And I just started crying. Și am început să plâng. And I started to talk to God. Și am început să vorbesc cu Dumnezeu. I said, God, what do you want me to do? Și i-am zis: Doamne, ce vrei să fac? You won't let me do what I want to do. What do you want me to do? Nu vrei să mă lași să fac ce vreau eu, ce vrei tu să fac? I don't know what to do with my life. Nu știu ce să fac cu viața mea. You don't want me in the entertainment industry. I didn't finish college. What am I supposed to do? Nu mă vrei în industria de divertisment, nu am terminat universitatea, ce vrei să fac? And I said, God, I don't ask for dreams. I don't ask for visions. I don't even know if I really even believe in those things for myself. Și am zis: Doamne, eu nu cer viziuni, nu cer vedenii, nici măcar nu știu dacă cred în acele lucruri. But I said, Lord, you need to give me a sign. I need a dream. I need a vision. I need something. Dar i-am zis: Doamne, tu trebuie să-mi dai un vis, trebuie să-mi dai un scop, trebuie să-mi dai ceva. And that night I had a dream, Și în acea seară am avut un vis, but I didn't know that it was sent by God. dar nu am știut că a fost trimis de Dumnezeu. But the dream was so real Dar acest vis a fost atât de real, that I woke myself up. încât m-am trezit I woke myself up because my bad hand, I ended up punching in the wall by the bed next to M-am me. trezit pentru că am ajuns ca cu această Punching the wall mână next to my bed. bolnavă, am dat cu pumnul în perete. And after the pain subsided, because I was in pain, Și după ce durerea a trecut, pentru că mă resimțeam, I started laughing. am început să râd. I said, man, dream so real, I'm punching walls in the house. Și am zis: un vis atât de real încât am ajuns să lovesc pereții. And every day I just kept on thinking about the dream. Și toate zilele care au And urmat, every tot time mă I gândeam thought la about the vis. dream, I laughed. Și de fiecare dată când mă gândeam la vis, râdeam. Because I thought, man, it was so real, I punched the wall. Și mă gândeam: a fost atât de real încât am dat cu pumnul în perete. But I was trying to make a move toward God. Dar eu încercam să fac o mișcare ca să ajung la So Dumnezeu. one morning, Într-o dimineață, maybe about 3 days later, poate cu vreo 3 zile mai târziu, I was sitting in my bed and I just prayed stăteam în pat și tocmai mă rugasem, and I read the Bible citisem Biblia, and I prayed again. m-am rugat din nou And then when I finished prayer, the dream came to my mind again. și când am terminat rugăciunea, visul mi-a revenit în minte. And I was going to laugh. Și urma să încep să râd. And the Spirit of God said, don't laugh. Și Duhul lui Dumnezeu mi-a zis: nu râde, That's the dream that you asked for. asta e visul care l-ai cerut. This is what the dream, this was how the dream went. Cam așa s-a petrecut în vis. It was a city street, Era o stradă dintr-un oraș, like Manhattan. cum e în Manhattan. But if you ever seen a street in Manhattan, these are really big streets. Și dacă ați văzut vreodată poze cu străzi din Manhattan, But it acestea sunt was like străzi mari. twice the size of a normal street. Dar era dublu față de mărimea unei străzi normale. And all the cars were just moving
extremely fast up and down the street. Toate mașinile mergeau foarte repede în sus și în josul străzii. And there was a crosswalk, Și era acolo o trecere de pietoni. but it was really dirty. Era foarte murdară. But I noticed there was a soap bucket with a scrub brush inside of the bucket. Dar lângă am observat o găleată cu o perie lângă. And for some reason, I went and grabbed the scrub brush and I just started cleaning the crosswalk. Și pentru un anumit motiv m-am dus acolo și am început să curăț această trecere de pietoni. And I would stay in one area and clean it until it got white. Și stăteam într-o anumită zonă și îl curățam până când devenea alb. And I progressively moved down the crosswalk like that until I cleaned the whole crosswalk. Și în mod progresiv am continuat să fac acest lucru până am curățat toată trecerea de And then pietoni. there were two men in black standing over me as I was kneeling on the ground. Și atunci când eu eram îngenunchiat pe pământ, erau doi oameni îmbrăcați în negru care stăteau deasupra mea. And they said, "You're cleaning the crosswalk?" Și au zis, tu curăți trecerea de pietoni? And I looked up at them and I said, "Well, someone's got to do it." Și eu m-am uitat în sus la ei și le-am zis, cineva trebuie să facă și asta. And that was the end of the dream. Și ăsta a fost sfârșitul visului. That's how I hit the wall because of the scrubbing Așa am motion. lovit peretele, datorită faptului că încercam să periez acolo. You know, the same way that God spoke to Nebuchadnezzar using an idol because he was an idolater, Știți, în același mod în care Dumnezeu i-a vorbit lui Nebucadnețar printr-un idol, pentru că era un idolatru, God spoke to me in that dream Dumnezeu mi-a vorbit mie în acel vis as a man that loved the fast life. ca un om care iubea această viață rapidă. That street, Acea stradă, the Spirit of God revealed to me, Duhul lui Dumnezeu mi-a descoperit was acest a symbol lucru, of this world era un simbol al acestei lumi. and how it is a very dangerous place. Și cum această lume este un loc foarte periculos. Things are happening rapidly in this world. Lucrurile se întâmplă cu mare rapiditate în această lume. And there are people in this world who actually want to get through this life safely. Și sunt oameni în această viață care vor să treacă prin viață în siguranță. But the same way that a person uses the crosswalk to cross a street, Dar prin același mod în care o persoană folosește trecerea de pietoni ca să treacă strada, there are people that want to get through this life safely, but they need to see the way. sunt oameni care vor să treacă prin această viață în siguranță, dar trebuie să vadă calea. But how can they see the way Dar cum pot ei să vadă calea if it's obscured? dacă este ascunsă? And then I said, Și apoi mi-am zis, the crosswalk is the way to get through this life safely. această trecere de pietoni este modalitatea prin care poți să treci prin viață în And the siguranță. Spirit of God told me, Și Duhul lui Dumnezeu mi-a zis, I want you to prepare the way of the Lord. vreau să pregătești calea Domnului. I said, Și am zis, that's the John the Baptist message, asta este mesajul lui Ioan Botezătorul, to make the path straight. ca să pregătești calea Domnului. I said, that's the message of the forerunner. Acesta este mesajul înainte mergătorului. And God told me, that's what I want you to do. Și Dumnezeu mi-a zis, asta vreau să faci. That's where I got the name, the forerunner. De acolo vine denumirea de înainte mergător. From that point, Din acel moment I knew what God wanted me to do with my am life. știut ce voia Dumnezeu de la viața mea. Now I'm going to close Voi in încheia 5 minutes, 5 minute. but I want to be very honest in closing this Dar testimony. vreau să fiu foarte sincer în încheierea acestei mărturii. Even though I knew what God wanted me to do, Chiar dacă eu știam ce voia Dumnezeu de la mine, I still fought the guidance of the Spirit of God. eu încă am luptat cu ghidarea Duhului lui Dumnezeu. There was a guy that I was working with one day, Era un tip cu care lucram într-o anumită zi and he was big in the world. și era un om mare în lume, He had nothing to do with Jesus. n-avea nimic de a face cu Isus And for some reason, I had left God again. și pentru nu oarecare motiv din nou îl părăsisem pe Dumnezeu. As I was talking with this gentleman, În timp ce vorbeam cu acest domn, for some reason, we started talking about God, and he got extremely upset. pentru nu oarecare motiv a început să vorbim de Dumnezeu și el s-a supărat foarte tare. He got so mad, he slammed on the table and looked at me and he says, "Are you living to die or are you dying to live?" Și pentru un oarecare motiv a dat cu pumnul în masă și mi-a zis, tu trăiești ca să mori sau mori ca să trăiești? I said, Și am zis, "Man, I'm dying to live." și a zis eu mor ca să trăiesc. I knew I wanted to live, Știam că expresia nu e cea mai bună, But I adică knew- vreau foarte mult să trăiesc. that I had to die to self before I could live. Dar în același timp eu știam că trebuie să mor față de eu, ca eu să pot This să is a trăiesc. guy that wanted to have nothing to do with God.
Și acest om era un om care n-avea nimic de a face cu Matter Dumnezeu. of fact, to just be honest, he was the biggest drug dealer in a particular area. Și ca să fiu sincer, el era cel mai mare dealer de droguri dintr-o anumită zonă. I left him that day, Am plecat de la el în acea zi and I came back the next day. și m-am întors a doua zi. And I walked into his house because we were close like that. Și am intrat la el în casă pentru că eram prieteni When I apropiați. walked into his house, Când am intrat la el în casă, I saw something that totally startled me. am văzut ceva care m-a șocat. He was sitting on his couch crying like a baby. El stătea la el pe canapea și plângea ca un copil. And he had a Bible open in his hand. Și avea o Biblie deschisă în mână. This was the same guy that was acting like he wanted to kill me because I talked about God the day previous. Asta era același om care era gata să mă omoare pentru că vorbisem cu el despre Dumnezeu cu o zi înainte. He looked up at me and he said, I need help. S-a uitat la mine și mi-a zis, am nevoie de He said, ajutor. I need help. Mi-a zis, am nevoie de ajutor. He says, I opened here in the Bible and somewhere it said Și spunea că am deschis în Biblie și undeva acolo that God would send his angel to help me. scria că Dumnezeu își va trimite îngerii să mă He said ajute. to me, are you that angel? Și mi-a zis, ești tu acel înger? And you know what came to my mind? Și știți ce mi-a venit în minte? Revelation chapter 14 and verse 6. Apocalipsa 14:6. And I saw another angel flying in the midst of heaven. Și am văzut un alt înger zburând în mijlocul cerului I knew I had the everlasting gospel. și știam că am această evanghelie veșnică. And I knew God Știam că Dumnezeu was trying to bring me back to him încerca să mă aducă pe mine înapoi la El, through trying to lead him to Christ. prin încercarea mea de a-L aduce pe El la Hristos. And I said, I'm that angel. Și i-am zis, eu sunt acel înger, I'll help you. o să te ajut. And I studied him to Jesus. Și am studiat cu El până la Isus. My friends, I want to share this with you. Prietenii mei, vreau să vă împărtășesc asta cu voi. As young persons, Ca tineri, there's temptations on top of temptations on top of temptations that this world will present sunt to you. ispite peste ispite peste ispite pe care lumea vi le va scoate în față. The devil will tempt you to try to seek out success Diavolul te va tenta ca să începi să cauți succesul through academics, prin școli, which is a great thing. care sunt un lucru foarte bun. But he'll tempt you to seek out success absent of Christ. Dar te va face să cauți succesul fără Hristos. We're told in the spirit of prophecy that entertainment is one of the greatest draws that the enemy uses for the youth. Ni se spune în spiritul profetic că divertismentul este unul dintre mijloacele care îi atrage pe tineri It's a cel mai mult. It's a Este o deception. înșelătorie. I'm here to tell you tonight Sunt aici în această seară să vă spun that the entertainment industry că această industrie a and the divertismentului music and the movies, și muzica și filmele there are supernatural influences behind it all. sunt influențe supranaturale în spatele la toate I'm acestea. not asking, I'm telling from personal experience. Eu nu întreb, eu spun din experiență personală. The devil has different techniques by which he will try to draw you away from Jesus Christ. Diavolul are diferite tactici prin care va încerca să te tragă de partea de Hristos. And like me, Și la fel ca mine, you may have fallen for these tactics. poate și tu ai picat în aceste capcane. Allowed the enemy to deceive you, I-ai permis inamicului să te înșele and you may think as though you can't come back to God. și poate simți că nu te poți întoarce la Dumnezeu. There's one thing that I've learned Este un lucru care l-am învățat. through the multitude of my backslidings, and there's been a multitude. Prin mulțimea căderilor mele. Like I've told you, I've only told you 50% tonight. După cum v-am spus, v-am zis doar 50% But în there is această one seară. thing that I have learned Dar am un lucru that has forever changed my experience. care mi-a schimbat pentru totdeauna experiența. God is love. Dumnezeu e dragoste. God loved me Dumnezeu m-a iubit when I didn't love myself. când eu nu mă iubeam pe mine. When I turned my back on him, Când eu mă întorceam cu spatele la he El, still loved me. El încă mă iubea. When I cursed him, Când îl înjuram, he still loved me. El încă mă iubea. And he was always there inviting me back to Și him. El era acolo întotdeauna invitându-mă înapoi. When I thought everybody was done with me, Când am crezut că toți au terminat-o cu mine, God was still firmly standing there by me. Dumnezeu cu fermitate era încă acolo lângă mine. I'm telling you, God loves us. Vă spun, Dumnezeu ne iubește. And I can't say that with enough emphasis tonight. Și nu pot să evidențiez atât de mult cât aș vrea acest lucru în această seară. He wants us to be saved in his kingdom. El vrea ca noi să fim salvați în împărăția Lui. I want to encourage everyone tonight. Vreau să încurajez pe fiecare dintre noi în această seară
Allow God to love you. Permiteți lui Dumnezeu să vă iubească. Don't fight him. Nu vă luptați împotriva Don't lui. kick against the pricks. Nu dați cu piciorul în frână. God has an eternal design for your life. Dumnezeu are un plan veșnic pentru viața ta. If you had ever told me back then Dacă mi-ai fi spus vreodată, în acea perioadă, that I would travel all over the world că voi călători prin toată lumea, preaching about Jesus, predicând despre Isus, even going back into the entertainment industry to share Jesus with these people, I Chiar- would have never believed you. chiar să mă întorc în industria divertismentului ca să le împărtășesc oamenilor despre Isus, nu v-aș fi crezut. But God's thoughts are higher than our thoughts and His ways than our ways. Dar gândurile lui Dumnezeu sunt mai înalte decât gândurile noastre și căile lui sunt mai înalte decât căile noastre. I want you to know God has an eternal design for your life, Vreau să știi că Dumnezeu are un plan veșnic pentru viața ta and He's trying to finish that work right now. și încearcă să facă această lucrare chiar acum. I want to make an appeal. I'll Vreau close să in fac un prayer. apel. O să închei cu o I ask you to rugăciune. bow your heads, close your eyes, Vreau să vă rog să vă aplicați capetele și să vă and închideți I'll ochii. pray for everyone. Și apoi mă voi ruga pentru fiecare. There may be people in here tonight that are struggling with some things in their hearts. Poate sunt în această seară aici oameni care se luptă cu diferite lucruri în inimile lor. Could be a relationship Poate să fie o relație that's not a good relationship. care nu e o relație bună. Could be a desire that you have for yourself Poate să fie o dorință care o ai pentru tine, that you know is not good. care știi că nu e bună. You might be caught up in addiction to worldly music, Poate ești prins în această dependență de muzica necreștină, addiction to worldly entertainment. dependență de distracție. You know what you're struggling with in your heart. God knows. Tu știi cu ce te lupți în inima ta și Dumnezeu știe. But tonight, Dar în această seară, as I've been speaking and sharing with you, în măsură ce vorbeam și împărtășeam cu voi, the Spirit of God has been speaking to you too. și Duhul lui Dumnezeu va vorbi și vouă. And you realize that God is saying to you, Și realizezi că Dumnezeu îți spune, there are some things you need to surrender sunt niște lucruri care tu trebuie să le so predai, that He can lead you forward ca El să te poată conduce înainte. in something special Și ceva special, that you could never dream up for yourself, care tu nu ai putea să visezi pentru tine însuți, even to give you the gift of eternal life. chiar să-ți dea darul vieții veșnice. If tonight you want to make the decision and say, Lord, Dacă în această seară tu vrei să iei această decizie să spui, Doamne, I really want to give you all of my heart, chiar vreau să-ți dau toată inima mea and I don't want to fight against you. și nu vreau să mă lupt împotriva Have ta. thine own way in my life. Facă-se voia ta în If that's viața the mea. desire of your heart, Dacă asta e decizia ta, în inima ta, I want to invite you just to raise your hand. vreau să te invit doar să ridici mâna. Is that your desire? Este asta dorința ta? Let's pray. Să ne rugăm. Father in heaven, Tată din ceruri, what wondrous love is this, ce dragoste uimitoare este that we should aceasta, be called the sons of God. ca noi să fim numiți copiii lui Dumnezeu. Lord, I'm the least of these my brethren, Tată, eu sunt ultimul dintre acești frații mei, but I thank you for the love that you've displayed to me in my life. dar îți mulțumesc pentru dragostea care tu ai arătat-o în viața mea. And I know Și știu that the love you have for me că dragostea care o ai pentru mine is even greater for every person that is here in this este room. și mai mare pentru fiecare persoană din această cameră. I pray for each person here Mă rog pentru fiecare persoană de aici, that none of us ca niciunul dintre noi would fail să nu eșueze of taking part în a face parte in eternal life. de viața veșnică. Whatever we are holding on to, Orice lucru de care noi ne we ținem, pray for power to surrender this night in the name of Jesus. noi cerem puterea ca să renunțăm la el în numele lui Isus. Fill us with your spirit Umple-ne cu Duhul tău cel sfânt and lead us in the path eternal. și du-ne pe drumul veșnic. This is our humble prayer and all these things we ask. Aceasta este umila noastră rugăciune și toate aceste lucruri le cerem In Jesus' name, în numele lui Isus. amen. Amin.